Foarte important este motricitatea fină pentru dezvoltarea limbajului la copii. Da? Ce înseamnă motricitatea fină? Lucrăm cu degetele. Motricitatea grosieră, lucrăm cu picioare, este mișcare. Da? Asta înseamnă motricitate fină cu degete. Bun, hai să vedem. Poftim. Pune. Când copilul știe singur să pună, da? Atâta facem până ce copilul știe să-l facă singur. Nu renunțăm. Pune singur pe hârtie sau ultima distanță este pe ață și clame mai mici, pe care și alea le avem. Da? Motricitatea fină. Obiecte identice. Da? Al doilea program. Uite, potrivește, luăm mâna, arătăm. Super, bravo, ai potrivit. Încă o dată, potrivește. Corect, excelent. Potrivește. Bravo. Și dacă folosește mâna cealaltă, de ce este corect. Bravo. El este înaintat, deci înseamnă că știe. Punem un distractor. Da? Potrivește. Corect, foarte bine. Regula de 2. Potrivește. Corect, foarte bine. Luăm de pe masă și punem înapoi. Potrivește. 1. Corect, excelent, foarte bine. Ai potrivit, corect. Bravo. Mergem pe 2 distractori. 2 distractori. Potrivește. Corect, foarte bine, super, bravo, nu lăsăm, ne mișcăm repede. Corect, foarte bine, bravo. Potrivește. Corect, excelent, bravo, potrivește. Corect, foarte, ai potrivit, corect, bate 5-ul. Bravo, super, excelent, bravo, este foarte fericit. Așa facem cu fiecare. În momentul introducem un alt obiect. Este același proces, da? Potrivește. Corect, foarte bine, potrivit pești. Bun, punem și celălalt. Punem regula de 2. Același proces. Prima regulă, a doua regulă, a treia regulă. Adică la 1 cu un distractor, 2 distractori. Apoi le punem cele pe care le cunoaște deja. Potrivește. Corect, foarte bine, excelent, foarte bine. Potrivește. Corect, bravo. Potrivește. Corect, excelent. Și potrivește. Bravo. Excelent, bravo. Acum punem cu un distractor. Cele două care le cunoaște și un distractor. Potrivește. Haide, potrivește. Corect, foarte bine, excelent. Potrivește. Corect, bravo. Potrivește. Excelent, foarte bine, bravo. Potrivește. Corect, potrivește. Foarte bine. Când avem 3 pe masă, maxim de 6 ori, minim de 4. Bun, introducem următorul obiect în același mod. Da? În același mod. Cunoaște deja, presupunem că cunoaște 3 elemente. Le punem pe masă. Deci, introducem al 3-lea obiect. Da?
Ca să știm că le face, prima dată îl face cu cel pe care l-am introdus ultima dată. Uite, potrivește. Haide, haide. Corect, foarte bine. Excelent, potrivește. Haide. Corect, bravo. Potrivește. Super, bravo. Punem ultimul cu penultimul. Cu primul și cu ultimul. Și este la fel, da? Același, regula de două. Potrivește, corect. Bravo, excelent. Nu lăsăm să se joace. Potrivește, haide. Hai, hai. Corect, bravo. Și introducem. Potrivește. Corect, bravo, foarte bine. Ai potrivit corect și introducem cele trei pe care deja le cunoaște. Potrivește. Haide. Corect, foarte bine. Eu știu că mă uit la ochii lui și o văd că îl duce, da? Potrivește. Corect, foarte bine, bravo, excelent. Potrivește. Corect, bravo. Potrivește. Hai, hai. Corect, excelent. A făcut de 4 ori și după aceea este de alt de ea. Haide, hai, hai. Corect, foarte bine. Acesta a fost primul program. Al doilea, potriviri, obiecte identice.